ucrainenii au început o contraofensivă la Bahmut. Ziua 419 a războiului din Ucraina aduce vești bune. Zilele trecute, forțele convenționale ruse au condus un atac intens în partea de nord a orașului și, datorită superiorității numerice, i-au forțat pe ucraineni să se retragă din pozițiile lor. Noile rapoarte indică faptul că în ultimele 2 zile, forțele ucrainene au câștigat rapid avânt. Prima confirmare a succesului ucrainean a venit de la un luptător ucrainean din batalionul Aidar. El a declarat că ucrainenii au recucerit cel puțin jumătate din clădirile înalte de la marginea exterioară. Ulterior, au fost publicate filmări ale exploziei care arată cum casa de cultură din Bahmut a fost redusă la moloz. Explozia a fost controlată și condusă de forțele ucrainene, ceea ce sugerează în mod clar că ucrainenii au recâștigat controlul asupra unei jumătăți din clădirile înalte. Ulterior, această informație a fost confirmată și de forțele ruse, care au arătat că rușii încercau să traverseze aleea. Aceasta înseamnă că astăzi ucrainenii au atins 2 obiective cruciale. În primul rând, distrugând clădirea din mijlocul aleei largi, ucrainenii au complicat semnificativ asalturile rusești, deoarece această clădire era singurul lucru care le asigura acoperire. În al doilea rând, ucrainenii și-au asigurat controlul asupra marginii exterioare a orașului, ceea ce permite distrugerea tuturor unităților de asalt rusești care încearcă să se apropie de Kromove și să taie una dintre principalele drumuri de aprovizionare către Bahmut. Rușii s-au retras parțial și din zona rezidențială cu case mici. Filmările luptelor de astăzi au arătat cum rușii se retrag, fie își abandonează pozițiile. Acest grup a fost observat în apropierea căilor ferate și nu toți au supraviețuit, ceea ce indică clar prezența ucrainenilor. După ce au văzut că aproape toate câștigurile generate de efortul lor ofensiv extrem de costisitor au dispărut, rușii au recurs la bombardamente intense, iar luptătorii ucraineni au raportat că bombardamentele au fost într-adevăr foarte intense, deși rușii au întârziat, deoarece cele mai importante puncte forte au fost deja recapturate. Pe măsură ce rușii au observat că situația nu s-a schimbat în favoarea lor, au început să folosească bombe aeriene ghidate. Un luptător ucrainean din batalionul Aidar a raportat că, în urma loviturilor de artilerie și aviație, zona rezidențială cu case mici fusese aproape complet distrusă, așa că de acum înainte nici ucrainenii, nici rușii nu mai pot menține o prezență permanentă în această regiune. Și rușii și-au schimbat tactica și, în acest moment, atacă poziții ucrainene. În primul rând, își concentrează focul de artilerie pe o secțiune foarte îngustă a frontului și apoi trimit un val uman pentru a încerca să captureze un sfert. Dacă nu funcționează, atunci repetă procedura. Până acum nu funcționează deloc. Iar seara, unul dintre luptători a spus că astăzi rușii au pierdut aici cel puțin 200 de oameni. Folosirea intensă a artileriei și a valurilor umane constând în unități mari de asalt este exact modul în care forțele obișnuite rusești lucrează și în alte direcții, ceea ce indică încă o dată că comandanții forțelor aeriene au copiat operațiunea din Bahmut. Recentul efort rusesc de a prăbuși apărarea ucraineană din Bahmut a eșuat. Se pare că comandanții forțelor aeriene au încercat să preia simultan operațiunea, să surprindă ucrainenii cu tactici noi și să culeagă laurii pentru încheierea bătăliei pentru Bahmut. Din nefericire pentru ei, ucrainenii au înțeles rapid că forțele ruse erau prea concentrate și au început să se retragă ori de câte ori era necesar, deci îi prindeau în capcană, în timp ce artileria ucraineană elimina sute de atacatori. Drept urmare, rușii au rămas fără soldați pentru a susține aceeași intensitate a atacurilor, iar ucrainenii au preluat treptat aproape toate teritoriile din care s-au retras temporar. Deci ce au făcut până acum rușii în Bahmut este o țurcă, cum se zice pe românește. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.